Deci un preț. Mă, dar nu împărtiți, pune la ai pus la vot, e gata, lăsați, alegi, da, da, da. Asta alegi și nu alegi la licitație. La asta se pleacă. Și bun. Deci în comisie, din cât merită să fie formată comisia? Minimum 5 merită. Minim 5. Rămâne că sunteți cu 5 merită comisia. Da. Bun. 1. Președinte, din partea primăriei, nu? Vedeți, domnul primar? Nu. Nu? Șeful de la investiții atunci. Da. Mă rog, am răbit. Deci trecem șefii investiții, Rodica, reprezentant de la DGF, nu? Da. Da. Așa, 3. E la DPP, Rodica Trader. Da, deci trebuie să fie o legătură între ei, că unii s-au rupt poate prima parte. Și 5. Voi consilieri, sunteți de acord? Sigur. Da. Faceți-o la primul. Reprezentant de la direcția. Puneți domnul. Am zis. Da, să mă orientez, vreau să propun pe ceva tehnic, care? Domnul Feșer. Altă propunere, domnul Popos, n-ai pe tata. Propun pe colegul meu, consilier Sorin Buta. Domnul Demenic? Eu propun pe Pruleț. Sorin. Alte propuneri? Avem 3 propuneri pentru 2 oameni. Începem în ordine. Cine este pentru domnul Feșer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, deci îmi cheam mult. Pentru că 14 sunt. Spune-mă cine e împotriva sau cine e implicat. Bun, deci domnul Greșel e clar. Că nu pot vota la tăți 4 să le dai, la tăți 6 să le dai votul. Numai la 2 le poți da votul. Următorul, domnul Buta. Cine este pentru? 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sandu 9. Da, nu. Da, nu. Mie 10, da. Da. Atunci la Adi n-am să mai pune. Adi? Adi, da. Adi, gata. Deci Preșer și Buta. De ce gata? Ne da vot și pe el, că poate are un... Domnul Preșer, îl luăm un moment, uimești. Așa, nu știu exprimat de două ori votul pentru unul. Am putea zis să se ne pierdă. Deci, 1, 2, 3, 4, da. Deci, 4, da. Eu vă dau, da. Eu vă dau, nu mă știu. Deci, șef, la intenția de a fi dat, mă rog, da. Am dovadă că eu dau imediat, să nu mai e vămin. Reprezentantul de GP nu știu cine e, ADPP e doamna Tregă. Plășeam, nu, doamne. Bun. Nu mi-o trebuie. Vă spuneți. Eu am aici o propunere. Da, mă sun eu să discut. La toate cele 3 proiecte de pe ordinea de zi, proiectul 3, 4 și 5, să fie această comisie. Bănuiesc, da, așa trebuia să votăm. Nu? Normal, se când ajungem acolo... Comisia, dar comisia poate rămâne aceeași. Dacă s-a făcut... Am văzut pe aceeași obiect de activitate a comisiei. Să și să rămână de acum înainte sau numai pentru proiectele de la ședința asta? Cum nu, pentru proiectele de la ședința asta. Dar să fie la toate trei. Domnule, mulțumim. Dacă doriți să rămâneți în continuare... Vă mulțumim. Dacă nu... Vă așteptăm. Dacă nu mai aveți nevoie de noi... Ba, avem nevoie. Din ordinea zi, tu. Păi dacă aduci cuvinte jignitoare la o firmă, de asta risc să-ți plece, nu? Eu de asta am discutat așa. Și eu ți-am spus în alte chestii. Și acolo, cât acolo să ajungeți? Nu, acum mai încolo. Da, tu undeva are și de tace, domnul Preșer. Fiindcă ceea ce ai ridicat prima dată problema, dacă citeai procesul ăsta, raportul de aplicare și memoriul tehnic, nu aveai multe, sigur.
Lasă o să vezi că îi dăm terenul pe puțin, pe nimica, dacă nu mi-e stă cu el. Păi, dar mine, dar asta e o anumită, asta e riscul pe care ne-l asumăm noi, mă. Păi, Daniel, noi am citit tot proiectul ăsta făcut ieri, l-am buchisit 4 ceasuri. Acum au trecut de pace. Da, nu, dar bine, dar oricine, orice teren de asta, nu mă pune condiționa, pune tu situație. Adică eu mă duc la licitație, cu tine dau nu știu ce sumă, și ai pun o mai sumă, ce dai 1.800.000 la 5.000 de euro. Dar nu știu unde iasă, omule, de unde știu unde iasă? Nu o să fie nimeni, o să vezi cu spune ziua asta. De ce nu te duci tu cu el? Păi eu am de lucru, sau ce? Domnul președinte. Vă rog, spune domnul. Eu am participat și ieri cu dumneavoastră și cu domnul Aron și am citit aceste proiecte de ordine de zi. De fapt, noi avem un singur proiect. Parcelarea unui teren și scoaterea la licitație pentru concesionare. Firma care dă mai mult câștigă. Deci în acest timp, noi dacă anunțăm în ziar scoaterea la licitație pentru concesionare a 4.500 de metri pătrați de teren, vor veni încă 5 sau 6. Probabil că va fi și răspuns la una din pierdele care o să avem mai pe două. Nu are rost să mai continuăm. Bată din loc cu votarea 10, deci o fi după aia cu 49. Asta e da. Discuție. Nu era pentru înainte de repede. De asta? Nu respect domnul președinte, nu respect să am votat. Nu am nimic la firma. Alo? Domnul Zuiru, mai târziu că sunt președinții. Deci la punctul 10. Avem articolul 1. Deci aici au se aprobă asocierea participațiunii pe Uniunea Administrativă Teritorială la Zlanda și 10 parcant hidroenergisele Timișoara în vederea valorificării potențialului energetic al cărului Fene, durata asocierii în perioada existenței investiției. Articolul 3. Acordă dreptul de exploatare pe durata asocierii societății comerciale Balkan Hidroenergii SRL Timișoara pentru firma de mari Fene și asta aparținând domeniul public al noastră Zlanda. La articolul 4. Se aprobă încheierea contractului de asociere participațiune conform anexei care face parte integrantă din prezența hotărârii. Aici. Domnul președinte, deci după discuțiile care au fost în comisie, am completat numai contractul de asociere acolo la început, pe lângă exploatarea în comun a frizei de mal, am trecut și conducta de aducțiune, care aparține tot domeniului. Am văzut că este completată. Da, aia, conducta de aducțiune trebuie completată și în articolul 3 sau 4, no, scrie acolo. Sunt reprezentantul, nu știu dacă ai să-ți dar nu știți ce normal ar fi, dumneavoastră, să am înțeles că aveți teren. Nu. Deci aici am... Stai un pic, nu există ce fel. Da, un pic, lasă-mă un pic. Dacă dumneavoastră le documentați la vestirea, e foarte bine. Da. Deci asta am subliniat. Deci noi avem la ora actuală, pentru că atât a permis timpul, avem un contract de promisiune de vânzare notarială pe care vi-l putem arăta. Nu am reușit să facem contact cu proprietarul, este familia Cușcău, Viorel, din comuna, din satul Feneș. Am la mine contractul, este contractul original. Nu am putut face efectiv trecerea pe numele nostru a terenului, pentru că a fost vacanța de vară juridică în Alba. Dânsul, între timp, are realizat și dezmembrarea terenului. Procesul, așa este procedura asta, juridică, este programat pentru data de 24 septembrie. Este o singură înfățișare, este o formalitate de la șarcele de registrație, după care poate să facă dezmembrarea. Oamenii, și știți că așa este, nu și-a făcut succesiunea din nou strămoși. Deci eu am un proiect de proces. Okay. Procesul ăsta e plecat pe unul capini de aproximativ 2 ani. Acolo i s-a oprit la domnul Cușcău să facă o păstrăvărie tot din cauza procesului. Pentru că nu sunt șanse ca dânsul să obțină terenul până în final? Nu, dar... Deci eu n-am văzut... Aici din membrană și poate ori ca așa. Nu știu, eu știu că... La noi pe convocator scrie proprietarea terenului în satul Feneș. Când am căutat ieri
la ședința pe comisie, nu apărea terenul, actul de proprietate terenului.